Doamne, mai mult decât apă și pâine mă rog și eu pentru casa mea de azi și de mâine. Pentru ai mei care sunt, pentru ai mei care vor veni, pentru că știu că nu departe, acolo într-o zi mă vei întreba unde ți este casa pe care ți-am încredințat-o. Și eu vreau să spun, Doamne, iată-o, și Tu să-i treci pe toți la dreapta Ta. Așa adesea mă surprind plângând de bucurie că sunt în minunata Ta împărăție. Bunicii, cu înțelepciunea lor despre ce-i bine, tata, cel care a fost cu truda pe pământ, și mama și copiii toți sunt. De un singur lucru însă m-aș tulbura, că îmi va lipsi de acolo cineva. De aceea în fiecare seară și în fiecare zi îi strâng pe toți și îi fac mănânc de bucurii. Cu îngerii îi fac prieteni și îi trec pe toți din stea în stea. Ascultă, Doamne, ruga mea și mută în ceruri toată casa mea.